adevărat să fie Dumnezeu, acel ce și-a dat viața pentru noi, frații mei. Iisus Hristos, o din dragoste în lumea aceasta pentru tine, să ne dai șansa aceasta să ne numim copii al lui Dumnezeu. Mesajul acesta, care ajunge în casele voastre, în călătoriile voastre pe unde umblați, aș dori ca Domnul să cerceteze inimile. De 2000 de ani, Domnul Iisus s-a bătut din poartă în poartă, unde să se nască Fiul lui Dumnezeu. Și locul cel mai potrivit, unde se poate naște Domnul Iisus, este inima ta. Îl poți cuprinde în inima ta. Dragul meu ascultător, prieten ascultător, pentru că cerul este scaunul de domnia lui Dumnezeu, pământul ești aștenul cu picioarelor lui, iar tu poți să-l cuprinzi în inima ta. Trăiască de numele Lui. Iată Petru a luat cuvântul și a zis: iată că noi am lăsat totul și te-am urmat, ce răsplată vom avea? Iisus le-a răspuns: adevărat vă spun că atunci când va veni Fiul omului, pe scaunul de domnie al mării sale, la înnoirea tuturor lucrurilor, voi care m-ați urmat, veți ședea și voi pe 12 scaune de domnie și veți judeca pe cele 12 sămânția lui Israel. Și oricine a lăsat casa, sau frați, sau surori, sau tată, sau mamă, pentru numele meu, va primi însutit și va primi viață veșnică, trăiască numele Lui. Să nu vi se turbură inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine, spunea Domnul Iisus. Iată că în casa Tatălui meu sunt multe locașuri și dacă nu ar fi așa, nu v-aș fi spus eu, mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce voi duce și voi pregăti locul, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, că acolo unde sunt eu să fiți și voi. Știți calea într-acolo? Doamne, a zis Toma, nu știm unde te duci. Atunci Domnul Iisus a spus: eu sunt calea, adevărul și viața și nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Trăiască numele Lui. Până Domnul Iisus avem portița spre cer. Dacă ne vom împăca cu El, dacă vom fi împăcați cu Domnul Iisus, îți dă șansa aceasta să te numești copil al lui Dumnezeu. Trăiască numele Lui. Poate că suferi de multă vreme, poate că ești bolnav de atâția ani și nu mai ai unde să mergi. Alergi la medic, nu ai bani. Vedeți că la medici nu trebuie bani. În Ierusalim, lângă poarta oilor, era o scăldătoare, trăiască numele Domnului. Și în prăvăduitoarele acestea zăcea o mulțime de bolnavi, care erau orbi și grobi și uscați. Ei așteptau mișcarea apei, că trinigera lui Dumnezeu coborea în scăldătoare. Acel ce intra primul ieșea vindecat, trăiască numele Lui. Vedem că acolo-i se află un om de 38 de ani care era om și nu avea păimea. Dar într-o zi a trecut Iisus Domnul până dreptul Lui, trăiască numele Lui, făcând-se că știa că este bolnav de multă vreme. A spus Domnul Iisus: ce vrei să-ți fac? Doamne, a răspuns sologul: nu am pănime să mă bagi în scăldătoare și până ce să mă duc eu merge altul înainte-me, Doamne. Ridică-ți faptul și umblă, a spus Domnul Iisus, credința ta te-a mântuit. O, dragul meu, cine a ascult mesajul acesta, dacă ai credință, Domnul Iisus te poate vindeca pe baza credinței tale.
toată inima, trăiască numele Lui. Iar Domnul Iisus a spus o pildă ucenicilor, să-l arate că trebuie să se roage din cetate. Într-o cetate era un judecător, care de Dumnezeu nu se temea și de oameni nu se rușina. În aceeași cetate era o văduvă, care vinea des la el și spunea: fă-mi dreptate în cearta cu părâșul meu. O, dragii mei frați, el multă vreme n-a vrut să-i facă dreptate, dar măcar că spunea că de Dumnezeu nu se teme și de oameni nu se rușinează, o spus: am să-i fac dreptate, să nu vină să îmi bată capul, să mă năcăjească atâta. Atunci Domnul Iisus a adăugat și a spus: oare Dumnezeu nu va face dreptate aleșilor Lui, care strigă zi și noapte către El? În curând le va face dreptate, dar când va veni Fiul omului pe pământ, va găsi El credință. Mărește necredința, spun. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Cine ați ascultat acest mesaj. Amin.